Bună ziua, prieteni, și bine v-am regăsit la un nou videoclip cu Livers, preferatul vostru. Hai să începem cu 5v5. Așa, să dați un like și un subscribe să vadă și prietenii voștri. Așa. Bun, am 11 chei. Că data episodul 3 am făcut tot cu Livers. Că nu, bine. Hai să începem. Așa. Bine. Hai odată. Bun. Bun. Hai. Yopa. Hai mă, Machi. Nu a mers. Din păcate, hai să mai dăm. Bun. Hai. Pa. Nu merge la duel. Așa, bun. Bun. Hai. Hai, bun, Crossroads. Bun, așa. Shotgun. 3, așa. Bun. Mamă, ăștia 3. Ce? Ăștia 3 au. Au de răș. M-a bătut. Bun. Hai. Ăsta. Sniperul, așa. Nu mai știu cum se cheamă sniperul. Bun, hai. Dar cum poți să pui de asta? Mi-a arătat și voi. Îmi ziceți în chat? Dacă îmi postez o videoclipul. Mai suntem 2. M-a bătut. Hai un pic. Bun, așa, mă. Hai, ce dansează. Bun.
Bun. M-a bătut. Așa. Bun. Din partea mea. Așa. Bun, noi suntem cei mai buni. Așa, să dați un like, share și un clopoțel, că ne ajută foarte mult. Să scrieți în comentarii ce joc mai vreți să ne jucăm. Și să mai scrieți cum vă cheamă pe Roblox, că vă dăm ad. M-a bătut. Ne-a bătut. Bun, așa. Bun. Bun. Am câștigat. Mai avem un meci și gata. Bun. Așa. Bun, m-a bătut. Bun. Ei. Așa, bun. Ha. Și cam atât a fost videoclipul meu de astăzi. Eu am fost Mihai și vă spun pa, pa!